Bun venit la Micheco! În acest video vom explica, pas cu pas, cum funcționează noul sistem de alimentare a cardului de carburant cu sold. Prin implementarea acestei soluții moderne de plată, toate datele necesare tranzacției sunt transmise rapid și în deplină siguranță, pentru o experiență de utilizare mai simplă și mai eficientă. Procesul începe direct în aplicație. Pasul 1. Deschideți secțiunea de raportare a cardului și apăsați Alimentează soldul. Pasul 2. Selectați suma dorită și inițiați procesul de plată. Pasul 3. Selectați banca din care doriți să faceți transferul. După alegerea băncii, procesul de plată va continua automat în aplicația dumneavoastră bancară. Aveți la dispoziție 13 bănci din care puteți alege, toate compatibile cu sistemul nostru de plată. Pentru o experiență cât mai rapidă, opțiunea recomandată este Revolut, datorită vitezei și modului eficient în care procesează plățile. În unele cazuri, în funcție de banca utilizată, pot apărea comisioane de transfer, în funcție de tipul contului personal. Dacă doriți să evitați aceste comisioane, puteți alimenta mai întâi contul personal Revolut, iar apoi să selectați Revolut atunci când efectuați transferul către contul de sold. După autorizarea tranzacției în aplicația bancară, așteptați confirmarea finală a plății pentru ca alimentarea soldului să fie procesată corect. După confirmare, veți fi redirecționați înapoi în sistemul de raportare al cardului. A doua metodă presupune crearea unui șablon de plată în aplicația bancară personală. Indiferent de bancă, procedeul este similar. După ce solicitați datele de transfer pe WhatsApp, introduceți beneficiarul, contul, iar la detaliile tranzacției adăugați numărul cardului. Se introduce numărul scurt, format din 2, 3 sau 4 cifre. După aceea, salvați plata ca șablon sau la favorite. Astfel, veți putea alimenta soldul ori de câte ori este nevoie, rapid și eficient. Indiferent de metoda de alimentare aleasă, soldul cardului ar trebui să se actualizeze în timp real. Dacă utilizați metoda de plată prin șablon și soldul nu se actualizează instant, cel mai probabil lipsește numărul cardului din detaliile de plată. Dacă utilizați metoda nouă și nu primiți confirmarea plății, este posibil ca browserul telefonului să blocheze mesajul de confirmare sau banca să nu fi trimis încă autorizarea tranzacției. Puteți relua procesul de plată sau puteți reseta tranzacția și iniția o nouă plată. Indiferent de situație, ne puteți contacta oricând, iar noi vă vom ajuta să rezolvăm rapid orice problemă.